În momentul în care am cumpărat aici spațiul acesta, am descoperit după ceva luni bune, vreo 2 sau 3, curățând gunoaiele din curte, că avem acest cuptor de pâine, care e o piesă extraordinară. E inginerie totală ce se întâmplă cu el. Cine l-a făcut știa foarte bine ce face. Se pare că e o piesă a zonei, e specifică zonei. Toți oamenii pe aici, prin localitățile astea, prin comuna asta, au acest cuptor, mă rog, sau îl aveau. Mai sunt puțini care l-au și îl țin așa doar de decor sau stau să cadă toate. Cert este că nu mai folosește nimeni un astfel de cuptor. Noi l-am păstrat, l-am curățat cât de cât. Pentru cei care urmăriți acest canal și știți despre ce este vorba, că în mod sigur ați văzut într-un videoclip anterior tot procesul de curățare și ce era pe lângă el pe aici. Există mai multe feluri de a te conecta și a te identifica cu spațiu. Dacă într-adevăr vrei să te simți acasă. Și sunt mai multe. Sunt două mari și late. Unul este să razi tot. Cumperi un spațiu, că e casă, că e teren, razi tot, faci la zero și te apuci și construiești așa cum vrei, așa cum îți place, eu știu ce filme, ce vise ai. Și al doilea, chiar dacă este un proces mai anevoios, așa mai greoi, mai întâmpli tot felul de obstacole, să începi să consolidezi, să începi să restaurezi, să începi să descoperi fel de lucruri, obiecte prin toate cotloanele pe aici, pe acolo. Toate lucrurile astea care, de fapt, adunate la oaltă, dau suflet spațiului. Sunt lucruri care vin cu o încărcătură din urmă, vin cu o poveste, vin cu o istorie, nu numai utilitate. Eu am ales varianta a doua, că prin natura mea de a fi, eu sunt un iubitor de obiect. Mie îmi place să caut obiecte vechi, îmi place să le restaurez, să le aduc cumva din nou la viață. Asta vine din această copilărie petrecută la bunici. Când urcai în podul casei și găseai tot felul de felinare, de lucruri foarte interesante, de obiecte aparent inutile, alții ar spune inutile. Dar la vremea aceea, absolut fiecare obiectel avea rolul lui. Având în vedere că e o piesă de pământ, e natural, așa, e un pic... Părerile sunt un pic împărțite. Faptul că am folosit metal și așa, pare un pic agresivă intervenția, dar faptul că deasupra se acumulează foarte multă căldură, nu puteam să folosesc lemn, că e foarte ușor să aprinzi un acoperiș. Având în vedere că spațiul acesta a fost al altor oameni, e un fel de împotrivire a spațiului până devine al tău. Și apar tot felul de situații. Sigur, în încercarea de a recupera, că dincolo de faptul că există elemente noi puse, există și elemente recuperate, elemente vechi, cum sunt câteva din barele de metal, cum sunt țiglele care sunt recuperate de undeva, primite de la cineva.
spălate, curățate și rearanjate, că au trebuit tăiate la o anumită dimensiune ca să se potrivească. Deci, există o luptă. Și, practic, e ca o negociere. Spațiul se împotrivește, nu-ți dă voie, mai uiți ceva, ai uitat să mai sudezi ceva, le mai lași, mai e o pauză. Stai și te gândești, poate că nu e ideea cea mai bună, așa cum ai pornit. O iei de la capăt și ușor, ușor începe să prindă contur și începe să prindă din nou viață. Și o formă care începe să prindă viață începe să aducă și bucurie. Aducând bucurie, începi să o simți ca fiind a ta. Ia priviți-l pe dumnealui cuptorul, cum arată fără toate tăblăraiele și cauciucurile și chestiile deasupra, care au fost puse doar ca să protejeze de ploaie, la ținut ceva. Acum i-am făcut și lui o căciulă nouă. Următoarea etapă, să ne ocupăm un pic de el, să-l facem gigea, să-l facem frumușel. Să-l mai lipim pe unde trebuie, să-l mai întărim. Să-l decorăm un pic, să-l facem și pe el frumușel. Frumușelul Aurel. Abia după ce începi să dai spațiului suflet, practic îi dai din sufletul tău, spațiul începe să arate ca tine, abia atunci începi să te simți acasă. Deci este absolut un proces de foarte, foarte lungă durată. E frumos, e plăcut să te întorci așa la niște lucruri atât de simple.